Ce înseamnă concediere colectivă? Deci, prin concediere colectivă se înțelege că într-o perioadă de 30 de zile, din unul sau mai multe motive, sunt concediați un anumit număr de salariați. Și legea prevede următorul lucru. Deci, concedierea colectivă presupune că într-o perioadă de 30 de zile calendaristice, din unul sau mai multe motive care nu țin de persoana salariatului, se concediază un anumit număr de personal. Și legea prevede următorul aspect. Cel puțin 10 salariați dacă angajatorul care disponibilizează are încadrați mai mult de 20 de salariați și mai puțin de 100 de salariați. Deci, între 20 de salariați și 100 de salariați. Cel puțin 10% suntem în situația unei concedieri colective când cel puțin 10% din salariați sunt concediați atunci când angajatorul care disponibilizează are încadrați între 100, cel puțin 100 de salariați, dar nu mai puțin de 300. Deci salariații sunt între 100 și 300. Și când cel puțin suntem în situația unei concedieri colective, când cel puțin 30 de salariați sunt concediați, dacă angajatorul care disponibilizează are încadrați cel puțin 300 de salariați. Cel puțin 300. Deci pornim de la 300 și numărul poate crește, dar nu trebuie să fie mai puțin de 300 de salariați ca să putem fi în situația în care realizăm o concediere colectivă a unui număr de 30 de salariați. La stabilirea numărului efectiv de salariați, în cazul concedierii colective, se iau în calcul și acei salariați cărora le-au încetat contractele individuale de muncă din inițiativa angajatorului, din unul sau mai multe motive, fără legătură cu persoana salariatului, cu condiția să existe cel puțin 5 concedieri.